Salutare dragii mei și bine v-am găsit pe aplicații Internet Gaming la un nou tutorial. Eu sunt Cristi și astăzi o să vă prezint aplicația YouTube Downloader. Aplicațiile cu care poți descărca conținut de pe YouTube nu sunt greu de găsit, dar multe dintre ele sunt cu plată, iar cele gratuite se bazează pe YouTube DL. Pentru cei care nu sunt mulțumiți de niciuna dintre opțiuni, sunt și alternative cum este YouTube Downloader. Acum haideți să descărcăm aplicația. Aici o găsiți. O să vă las link la descriere. Acum haideți să dezarhivăm. Aplicația nu necesită instalare. Acum vom intra în acest folder creat și vom deschide acest executabil. YouTube Downloader este o aplicație open source ce interoghează metadatele YouTube și descarcă conținut. Are un design prietenos, nu are opțiuni complexe de configurare și este foarte util pentru începători. Aici sunt singurele setări care se pot face pentru auto-updates, temă întunecată, pentru taguri media, iar aici ca să nu descarce fișierele existente. Iar de aici puteți seta câte videoclipuri să descarce în paralel. Este o limită de 10 videoclipuri în același timp. Iar de aici dați save și se salvează setările dumneavoastră. Este ușor de folosit și poate prelua playlisturi, videoclipuri individuale și piese audio. Puteți căuta videouri introducând un cuvânt sau mai multe cuvinte cheie și haideți să introduc un cuvânt cheie sau două. Helium Converter și vom da Enter. După cum vedeți, după cuvintele cheie care le-am introdus, s-a găsit aceste videoclipuri. Apăsând tasta Control și dând click, puteți selecta mai multe videoclipuri în același timp. Haideți să le lăsăm pe acestea. De aici puteți seta tipul de fișier care să-l descarce. După cum vedeți, în format MP4, WebM, M4A pentru format video, iar aici doar pentru format audio, MP3 și OGG. Haideți să lăsăm MP4, iar de aici puteți selecta rezoluția la care să vă descarce videoclipul, maxim Full HD. Și haideți să lăsăm Full HD și vom da descărcare. De aici vom alege unde să-l descarce și vom da Select Folder. După cum vedeți, descarcă videoclipurile selectate de noi. Și acum să deschidem videoclipurile să vedem dacă funcționează. Și le putem deschide de aici din aplicație. Vom da Play și după cum vedeți s-a descărcat și aude gaming la un nou tutorial. Eu sunt Cristi. Acum voi închide. Deci videoclipul se vede, se aude. Haideți să ne uităm și la proprietăți. După cum vedeți, format Full HD, durata videoclipului, aici dimensiunea fișierului descărcat.
Haideți să vedem și pe celălalt. Și acesta funcționează, și bine v-am găsit pe internet, aplicații gaming, tot la rezoluție Full HD. Eu sunt Cristi, durata videoclipului și dimensiunea videoclipului. După cum vedeți, YouTube Downloader m-a descărcat cele două fișiere la rezoluție Full HD. Mai putem descărca videoclipuri introducând adresa URL a videoclipului care îl dorim. Haideți să luăm o adresă. Dacă doriți să introduceți mai multe adrese, apăsați tasta Shift și Enter și vom crea un nou rând. Vom mai introduce o adresă și încă una. Și vom da Enter sau vom apăsa pe această săgeată. După cum vedeți, avem 3 videoclipuri pentru cele 3 adrese URL. De aici vă veți selecta tipul de fișier care vreți să-l salveze. Haideți să alegem rezoluție mai mică și să selectăm cele 3 videouri, apăsând Ctrl și dând click pe fiecare dintre ele. Și acum se descarcă cele 3 videoclipuri alese de noi. Să deschidem. Salutare! V-am regăsit. Cum vedeți, se aude. Haideți să vedem proprietățile. După cum vedeți, 1280 cu 720, rezoluția, durata videoclipului și dimensiunea fișierului. Să-l deschidem și pe acesta. Internet, se aude și acesta. La proprietăți, aceeași dimensiune, 1280 cu 720, durata și dimensiunea fișierului descărcat. După cum ați văzut, am căutat videoclipuri cu adresa URL a videoclipului. Putem să mai căutăm videoclipuri și după adresa URL a unui playlist. Iar voi, între timp, puteți să apăsați butoanele de like, subscribe și share, iar pentru acest lucru eu vă mulțumesc. Acum, haideți să introducem o adresă URL a unui playlist. Le vom șterge pe acestea și vom introduce această adresă URL a playlistului. După cum vedeți, avem cele două videoclipuri din acest playlist și la fel vă selectați tipul de fișier pe care îl doriți, să-l salvați și la fel veți da download și la fel se descarcă cele două fișiere din acest playlist. Salutare, dragii mei! După cum vedeți și auziți, el funcționează. Este la rezoluție Full HD, cum am selectat acolo, durata lui, dimensiunea lui, deci este funcțional.
Acum haideți să descărcăm doar format audio să vedem dacă funcționează. Și voi alege acest videoclip, voi selecta MP3, voi da download și acum se descarcă doar format MP3 și vom vedea dacă funcționează și se aude. Îmi da play. Salutare dragii mei și bine v-am regăsit la un nou cum auziți. Gaming. Este funcțional. Ne uităm la proprietăți, este format MP3, dimensiunea fișierului și durata. Aici apare doar miniatura videoclipului, ca să știm ce ascultăm. După cum vedeți, YouTube Downloader este ușor de folosit, numai bun pentru începători, nu are multe setări de făcut, doar acestea care vi le-am arătat de aici. Este un program ușor de folosit și util pentru toată lumea. Cam atât în ceea ce privește acest tutorial despre aplicația YouTube Downloader. Sper că ați înțeles și v-a fost de folos. Vă aștept în rubrica de comentarii de mai jos cu întrebări, propuneri și sugestii, iar pentru asta abonați-vă mai jos și apăsați și pe clopoțel pentru a primi notificări despre tutorialele următoare. Iar până data viitoare, la următorul tutorial, nu uita să apeși butoanele de like, subscribe și share. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc sănătate și o zi enervant de bună. Bye bye!